Vă salut pe toți! Astăzi avem din nou de refăcut un tablou electric la o casă nouă. Nu vă zic în ce zonă este, că nu are rost. Aici sunt în timpul procesului de lucru, vedem ce este. Ia priviți ce a ieșit, da? Și începem așa. Avem așa, separator, avem un releu de monitorizare tensiune, protecție la releu, contactor. Din contactor am venit în aceste cleme, din care avem AFDD-uri pentru mansardă lumini, dormitoare lumini și dormitoare prize, da? Aici am pus doar pentru afișaj să vadă clientul, tensiune și curent. Iar aici am format un grup, poate mai este nevoie de o siguranță. Și aici avem așa, un diferențial pentru primul grup, cel de aici, da? Cu 3 MCB-uri, al doilea diferențial pentru al doilea grup, da? Tot cu 3 MCB-uri. Și mai avem aici un grup pentru iluminat, da? Și încă un circuit de prize. Acum ați putea și voi să dați un share, da? Cam așa se face. Ar trebui să se facă cel puțin. La o casă nouă merită. Priviți și finalul, îi dăm power on, da? Închidem capacul în stilul caracteristic. Pac, da? Următorul, pac. Hai, o seară faină să aveți. V-am pupat.